Bună ziua, dragii mei! Bine v-am regăsit! Așa cum bine știți, numele meu este Luminița Câmpeanu, sunt medic primar obstetrică ginecologie, iar astăzi vom discuta despre infecția cu clamidia. Infecția cu clamidia este o boală cu transmitere sexuală care afectează atât bărbații cât și femeile, mai ales persoanele tinere, însă nu numai pe acestea. Este cauzată de bacteria numită Chlamydia trachomatis, se transmite prin contact sexual vaginal, dar și sex oral sau sex anal. Totodată, este posibil ca infecția cu clamidia să se transmită de la mamă la făt în timpul nașterii, cauzând fătului ori o infecție oculară gravă, ori pneumonie. Clamidia infectează uretra la bărbați și iar la femeie afectează canalul cervical, uretra și organele reproductive superioare ale acesteia. Poate infecta de asemenea rectul și suprafața oculară și pleoapele. Statisticile arată că la nivel mondial peste 120 de milioane de persoane se infectează anual cu clamidia, fapt care o face să reprezinte cea mai răspândită infecție bacteriană cu transmitere sexuală. De asemenea, infecția cu clamidia crește riscul de infecție cu virusul imunodeficienței umane, HIV, așa cum îl recunoaștem noi, în cazul expunerii. Există o serie de factori de risc pentru infectarea cu clamidia, precum contactul sexual neprotejat prin prezervativ, mai mult de un partener sexual, unul sau mai mulți parteneri cu risc crescut. Partenerii cu risc crescut îi includ pe acei parteneri care au avut mai mult de un partener sexual infectat cu clamidia. De asemenea, printre factorii de risc se numără începerea vieții sexuale înaintea vârstei de 18 ani sau prezența unui sistem imunitar slăbit. Până la 90% dintre femeile și bărbații infectați cu clamidia nu prezintă niciun fel de simptome. Perioada de timp dintre infectare și debutul simptomelor, care poartă numele de perioada de incubație, poate dura de la câteva zile până la câteva luni, simptomele debutând de obicei după 1-3 săptămâni de la contactul sexual infectant. La femei, simptomele infecției cu clamidia includ disurie, adică usturini sau dureri la urinat, urină tulbure, secreții vaginale anormale, sângerări vaginale anormale între menstruații, prurii genitale, adică mâncărini în zona genitală, dismenoree, adică dureri la menstruație, dureri pelvine, febră, oboseală, inflamarea glandelor Bartholen, glande aflate la deschiderea vaginului sau conjunctivită. Clamidia nu determină afectare pe termen lung dacă este tratată înainte de apariția simptomelor și complicațiilor. Netratată însă, clamidia poate determina multiple complicații, în special în cazul femeilor. O clamidioză tratată nu determină protecție față de o nouă reinfectare, iar o nouă expunere determină reinfecția, chiar dacă infecția anterioară a fost tratată și vindecată. Diagnosticul infecției cu Chlamydia trachomatis se certifică prin analize de laborator efectuate fie din urină, fie, în cazul femeilor, medicul va lua o mostră de secreții de la nivelul colului uterin pentru a vedea cultura de bacterii, pentru a testa secrețiile și a vedea dacă există sau nu bacteria clamidie în microflora din interiorul vaginului. Infecția cu clamidia este o infecție ușor de tratat, este vorba despre o bacterie sensibilă la o multitudine de antibiotice, pentru că este o boală de natură bacteriană, ea tratându-se cu antibiotice. Utilizăm de regulă azitromicină sau doxiciclină, dar această bacterie, așa cum am spus, este sensibilă la un număr important de antibiotice. Fiind o boală cu transmitere sexuală, este necesar ca și partenerul sexual al pacientului să fie tratat pentru a se preveni reinfectarea și răspândirea infecției și trebuie evitate contactele sexuale neprotejate până când persoana infectată sau partenerul sexual nu au terminat complet tratamentul. În unele cazuri, femeile cu o infecție severă cu clamidia pot fi spitalizate, iar în acest caz antibioticele se vor administra pe cale intravenoasă și de asemenea se vor administra și calmante contra durerii.
Dacă antibioticele nu sunt administrate corect, infecția nu va fi eradicată. Tratamentul prompt previne transmiterea infecției și reduce riscul complicațiilor, cea mai redutabilă complicație fiind boala inflamatorie pelvină. Femeile însărcinate pot lua doar antibiotice precum eritromicina, amoxicilina sau azitromicina, iar în cazul nou-născuților infectați în timpul nașterii putem administra doar eritromicina. Așa cum am spus, clamidioza netratată poate determina o varietate de complicații, precum cervicită, leziuni sau inflamații la nivelul colului, uretrita, inflamația uretrei, endometrita, inflamația mucoasei uterului, inflamația glandelor Bartholen sau Bartholinita, boala inflamatorie pelvină, care presupune inflamarea uterului, trompelor uterine sau ovarului, poate duce la apariția de abcese pelvine, se soldează cu infertilitate în cazul femeilor și poate da o formă de hepatită inflamatorie rară. Complicațiile la femeile însărcinate includ apariția sarcinii ectopice. Sarcina ectopică reprezintă sarcina care s-a localizat în afara uterului, avortul, nașterea prematură, ruptura prematură de membrane. Prevenirea clamidiozei implică adoptarea unor măsuri simple de protecție și de igienă, precum utilizarea prezervativului, testarea regulată, limitarea numărului de parteneri sexuali. Să nu uităm că prevenirea unei boli cu transmitere sexuală este mult mai ușoară decât tratarea acesteia. Vă mulțumesc pentru atenție, nu uitați să dați like, subscribe și share. Vă așteptăm la următoarea vizionare. Zi bună!